Ai auzit de Caritas, nu? Da, da, da. Că dacă depui bani acolo, faci de 8 ori, era exact tipul ăla de afacere piramidală, mm-hmm. știi? Și oamenii depuneau, au luat primii bani și și-au vândut casele. Oamenii și-au scos copiii în stradă ca să-și vândă casa, ca peste 3 luni să ia de 8 ori. Mm-hmm. Normal că fiind afacere piramidală, ca și asta cu tot felul de grupuri de astea de criptomonede, la un moment dat s-a rupt și au pierdut toți. Deci a fost la televizor scandal, arătau oameni cu copii mici care plângeau, dormeau în saș de dormit, mediatizare totală pe ziare, pe televiziuni. După 3 luni și-a făcut unul la Pitești, Gerald se numește, toți banii, toți oamenii s-au dus și au depus bani acolo, mă, după 3 luni de zile. Incredibil, doamne. Și am întrebat pe unul, deci un amic de-a meu care era din generația mea a făcut chestia asta. Și bă, dar ce ai avut în cap? Când păi zice, am văzut că la Caritas primii au luat bani și eu am vrut să fiu între primii să iau bani. Înțelegi? Adică nu merge, nu poți, banii ușor nu se fac